Femeia în Muladhara. Ce este Muladhara? Este prima chakra din cele 7. Titlul ar fi Seducția descoperirii puterilor personale și riscurile acestei combinații pe care le trăim astăzi. Emanciparea femeii. Pe toți ne-a sedus această provocare acum câteva decenii. Noi acum un pic trăim efectul. Sau o combinație și efect și proces în același timp. Să revenim. Când Muladhara este puternică, ai sentimentul acela de stabilitate. Femeia care azi lucrează zi de zi se simte utilă și își ia de acolo valoarea. Este femeia aceea completă pe o parte, dar pe care parte? Pentru că toată această putere are două tăișuri. Această putere acum pune bărbatul în derută. E ca și cum instinctiv el când își caută perechea și când o găsește, o vede că știe să facă și una și alta, iar parcă tot centrul lui intră în derută atunci. Efectiv se trezește în postura, păi și eu la ce mai sunt bun acum? Ca participant la echipă. Înainte, puterea femeii era strict legată de echipă, de participarea ei la căsnicie, de jumătatea ei de contribuție. Mama ei pentru asta o pregătea, pentru componenta aceea sine qua non, iar împlinirea femeii venea de acolo. De aceasta, emanciparea aceasta are două tăișuri, pentru că îi pune pe amândoi în derută. Din punctul meu de vedere, trebuie să ne întoarcem un pic la ce era bun atunci și la ce este bun acum și să le combinăm armonios pe cele două. Adică ea să rămână participantul sine qua non, dar nu un participant cu capul plecat, de unde paranteză fac, de unde au plecat și toate aceste revoluții sociale, ci să rămână participantul cu demnitate. La fel și el să-i dai demnitatea înapoi. Ca atunci când cineva vine și îți ia un job. Nu te enervezi când știi că ești bun în meseria ta și apare la un moment dat o persoană la care nu te aștepți sau o persoană care teoretic nu ai fi considerat o concurentă pentru tine sau o amenințare și acum fix persoana aceea te trezești că ți-a luat jobul. Păi nu te enervezi? E o chestie foarte tricky. E posibil să ne dăm singure cu stângul în dreptul. Când suntem în Muladhara, din nou, prima chakră, care este lucrată și este puternică și ne simțim în siguranță, suntem pe cont propriu. Cam așa se traduc cele două variante, depinde dacă vrei să o vezi din zona spirituală sau din zona practică. Ca să traduc cât mai simplist în două cuvinte, suntem foarte sigure pe noi. Asta ne dă acel sentiment de am tot ce-mi trebuie. Bun, mai departe. Această stare dă creierului informația respectivă. Însă, în realitate, dacă nu suntem într-o relație și noi totuși ne dorim asta, noi de fapt nu avem tot ce ne trebuie. Dar noi dăm acea informație mai departe creierului. Deci informația pe care ne-o transmitem nouă înșine este falsă. Înainte era mai simplu ca femeile să-și facă rostul. Ce se considera atunci rostul în viață. Ce vreau să zic cu asta? Înainte nu era în plan și bătălia aceasta pentru carieră a femeii. Astfel, creierul femeii de atunci era mai liber și se putea focusa mai mult pe acel rost. Ceea ce în mod normal atrăgea și ea cu subconștientul atrăgea foarte rapid. Acum, simplul fapt că ne simțim pe cont propriu este posibil să fie tocmai elementul sabotor care ne oprește din celălalt rost al nostru ca femeie. Stabilitatea personală, familia. Ne zicem, păi nu mai am nevoie de un partener neapărat ca să ne descurcăm. O facem și singure. Și atunci creierul nu mai percepe acea nevoie ca stringentă. Ca să recapitulez, transmitem o informație falsă calculatorului nostru personal, că suntem ok, deci nu trebuie să mă mai agit. Timpul trece și noi spunem, e ok, sunt bine, sunt curioasă, totuși câți oameni singuri vor mai apărea în următorii 10 ani. Și dacă nu mă înșel, mai puțin de jumătate din populația globului este singură. Nu știu cum ne mințim pe noi înșine, nu? Prin propriile puteri. Creierul este unealtă care ne ajută să supraviețuim. Dacă noi îi trimitem informația că și cariera este la fel de importantă, el ia 100% acea informație ca validă. Se focusează unde îi spunem noi. Ca să revin un pic la istorie, înainte femeia nu era atât de împărțită în atâtea direcții. Nu se risipea. O ajuta și contextul societal la acea vreme, este foarte adevărat. Practic, ne dăm singuri acum cu stângul în dreptul și nu știm. Astăzi, femeia este mult mai risipită și nu știu
Câte dintre noi ne dăm seama de asta? Este important ca Muladhara să fie în putere, să nu ne înțelegem greșit. Ea trebuie să fie așa. Dar să facem distincția între informațiile pe care ni le dăm nouă înșine. Cât de prioritară este cariera, cât timp ne costă ea, ce altceva mai este prioritar pentru noi și nu cumva sacrificăm ceva ce ne dorim de fapt mai mult. Părerea mea e să fim puțin mai conștiente. Din pot și știu să am grijă de mine, să mutăm în pot și știu să am grijă de familia pe care mi-o doresc și sunt pregătită pentru asta acum. Dacă mai stau mult, s-ar putea să fie prea târziu pentru mine. Mulțumesc! Voi ce părere aveți? Ceau, ceau!